de 30 de ani, 40 de ani, stai în adunare, vii la biserică și te cheamă Dumnezeu să vii la cină. Totul este pregătit. Nu te-a chemat Dumnezeu să-ți câștigi mântuirea că n-ai cum. Nu te-a chemat Dumnezeu să faci poverea, nevoi. Nu ți-am cerut nici mătănii, nici 10 Tatăl nostru, nici îngerașul, nici născătoarea, nici închinări la Maria, nici icoane, nici să dai bani. Nu ți-am cerut nimic decât să vii la masă. Masa este pregătită și am pentru voi un ospăț deosebit de bun. Bucate din cer, cuvinte de la Duhul Sfânt, care vreau să vi le dau, să vă întăresc, să vă zidesc, să fiți tari afară când ieșiți. Veniți la masă. Și noi spunem, n-am timp. Scuze puierile, Doamne, dar nu vezi că e vreme bună afară. Acum, din toate duminicile anului, dacă una pierd și eu, cu ce te încurcă pe tine, Doamne? Vezi că atât de mult mă anevoiesc, încerc să lucrez, trebuie să... Mai am câteva ore să termin și dacă mai pun câteva ore, o să termin. Dar mâine nu pot termina, e drept că și mâine aș putea, dar de ce să împing? Hai să termin astăzi. Și dacă nu vin marțea asta, las cum mai fi și alte marți, o mai fi și alte joi, o mai fi și alte zile. Veniți la masă, totul este pregătit. Preamărit să fie numele Domnului. 40 de ani au pripegit prin pustie izraeliții și în fiecare zi Dumnezeu le trimitea mana necesară ca să mănânce. În fiecare zi de vineri venea o dublă porție ca să nu trebuia să se strângă ziua sabatului. Iar Domnul Hristos, când a venit pe pământ, le spunea: Eu sunt adevărata pâine care se coboară din cer. Părinții voștri au mâncat mană, dar eu sunt pâinea vieții. La un moment dat, când au însetat, au strigat către Moise și Dumnezeu i-a arătat o stâncă. Moise a lovit stânca, a ieșit apă, au băut de s-au adăpat tot și și-au stâmpărat setea. Dar în Pavel ne spune în 1 Corinteni, capitolul 10, că toți au băut din aceea stâncă duhovnicească care venea după ei și stânca era Hristos. Dragii mei, dacă pentru ei atunci, prin aceste simboluri care i-au susținut, s-a arătat Hristos, în această seară Hristos este prezent în adunare, dragii mei. În această seară Hristos este prezent împreună cu noi. El este cu noi în fiecare zi, El umblă cu noi, El ne apără, El ne dă putere. El este stânca vieții noastre, este Cel ce ne poartă în carul de biruință. Și Biserica Domnului spune: Măriți să fie Domnul! Ne bucurăm din toată inima că avem harul să fim în prezența Lui, dragii mei. Și dacă putem să fim în această zi în casa Lui Dumnezeu, este un mare har. Căci mai mult face o zi în curțile tale decât 3 ani de zile în altă parte, dragii mei. 1000 de zile sunt aproximativ 3 ani de zile. 3 ani de zile poți să faci multe lucruri, te poți stabili, poți construi o casă, îți poți cumpăra o mașină, îți poți schimba cariera. Dar o singură zi petrecută în casa Lui Dumnezeu face mult mai mult ca toate acestea. Că în locul acesta dă Dumnezeu binecuvântarea, viața pentru veșnicie. Lăudați să fie numele Domnului! Lăudați să fie numele Domnului! Iubiți frați și surori, suntem tributari tradiției în care ne-am născut și am crescut. Și inevitabil, după mentalitatea care noi avem, gândim că prin anumite lucruri care noi le facem, îl putem face pe Dumnezeu dator față de noi. Am venit la adunare să fie bucuros Dumnezeu că i-am dat din timpul meu. M-am rugat dimineață la ora 6, mi-am făcut timp să stau la rugăciune. Am postit, mi-am ținut de la mine, de la mâncare, și mi-e greu să mă abțin de la mâncare. Am postit să fie Dumnezeu bucuros că am făcut-o. Am cântat pentru slava Domnului, am dat bani pentru săraci, mi-am luat din ale mele și am dat pentru alții. Și toate aceste lucruri care le-au făcut în ochii mei și în mintea mea, l-au făcut pe Dumnezeu dator față de mine. Ca să vă dovedesc că așa gândim noi, în momentul când dăm de o încercare, de o greutate, de o problemă, de o nevoie în viața noastră, de o boală, știți care este primul gând? Cum a putut Dumnezeu să-mi facă mie așa ceva? Mie! Dintre toți ăștia din biserică, mie! Eu care mostenesc pentru Dumnezeu, eu care alerg pentru Domnul, eu care predic Evanghelia, eu care mă rog, eu care postez pentru Domnul, eu care vin la adunare, alții au pierdut adunarea, dar eu am fost prezent marți, joi, duminică și oricând n-a mai fost nevoie, eu am fost acolo. Cum a putut Dumnezeu mie să-mi facă așa ceva? Motivul pentru care noi, dragii mei, argumentăm așa este pentru că noi gândim că Dumnezeu e dator față de noi. Pentru că tot ce am făcut noi l-a făcut pe Dumnezeu dator față de noi. Mai mult avem percepția că Dumnezeu fără noi nu poate. Dumnezeu atât de mult nevoie are de noi încât nu poate fără noi. Și de aceea cineva odată obraznic spunea: oricum,
trebuie să ne ducă Dumnezeu în rai, că mai bun ca noi Dumnezeu oricum nu are. Și are, dragii mei, oameni pretutindeni în lumea aceasta, oameni care i-au mântuit prin jertfa lui Iisus Hristos, oameni care și-au dedicat viața Domnului Iisus și oameni care iubesc pe Domnul și Mântuitorul Său. Noi, dragii mei, suntem chemați să fim astfel de oameni. Oamenii cred că Dumnezeu fără noi nu poate. Și fiindcă Dumnezeu e dator de noi, este îndatorat față de noi, trebuie să ne facă ceea ce noi vrem și ceea ce noi avem nevoie. Că de altfel, fără noi, oricum, Dumnezeu nu poate. Această mentalitate de indispensabilitate, adică fără noi nu se poate, He cannot do without us, această indispensabilitate ne creează în mintea noastră gândul că noi suntem în centrul mântuirii. Este Dumnezeu, este Hristos, în Sfinții Îngeri, pe întreaga lucrare și acolo în centrul Universului stau eu. Pentru mine toate acestea se învârt și toate sunt la picioarele mele. Uitând că de fapt în centru a tuturor lucrurilor, dragii mei, este Domnul Iisus Hristos. El este Cel care și-a supus toate lucrurile și Tatăl i-a dat în mână toată judecata. Și în ziua când toate vor fi supuse până la ultimul vrășmaș, adică moartea, atunci totul va fi dat în mâinile Tatălui ca Dumnezeu să fie totul în toți, că toate sunt spre slava lui Dumnezeu, dragii mei. Și în acea seară biserica trebuie să spună lăudat să fie Domnul. Dacă am obosit să-L preamărim pe Dumnezeu, dragii mei, să obosim să vorbim de rău, să obosim să bârfim, să obosim să râdem la glume, dar niciodată să nu obosim să-L preamărim pe Dumnezeu, zic încă o dată, preamărit să fie numele Domnului. Merită Dumnezeu să fie lăudat. Eu sunt un nimic, dragii mei. Am valoare doar pentru că Iisus Hristos este în mine, asta îmi dă valoare. Dar Cel care este în centrul Universului este Domnul Iisus Hristos, lăudat să-i fie numele. Dar această mentalitate mie îmi distorsionează mintea. De aceea Dumnezeu a îngăduit și așa a făcut planul mântuirii, întrucât eu să n-am nimic de a contribui în el. De aceea mântuirea este prin Iisus Hristos Domnul, prin har, prin credință, fără faptele mele, ca nu cumva să mă pot lăuda eu că ceva i-am dat lui Dumnezeu. Spune Apostolul, ce ai tu să-i dai lui Dumnezeu, ce are El nevoie? Ce ai dat tu ca să-ți dea El înapoi? Că tot ce avem vine din mâna lui Dumnezeu, lăudat să fie numele Domnului. Noi suntem veșnic datori de Domnul și dacă o veșnicie vom spune lăudat să fie Dumnezeu, dacă o veșnicie în rai ne-ar fi făcut să stăm în genunchi, nu era, dragii mei, îndeajuns, pentru că toți suntem înaintea lui Dumnezeu datori. Mare-i Domnul și mărit să fie numele Său. Noi suntem datori față de Dumnezeu. De aceea mântuirea este, dragii mei, fără aportul nostru, este darul binecuvântat al lui Dumnezeu, întrucât noi suntem cu adevărat datori față de Dumnezeu. În schimb, observând avertizările care Dumnezeu le face unora care încă nu s-au pocăit sau care nu se pocăiesc, putem și avea și noi percepția aceasta triumfalistă că Dumnezeu față de noi a rămas dator și pentru că alții nu și-au făcut partea, de aceea Dumnezeu îi mustră. În momentele în care și noi suntem de fapt avertizați, chemați la pocăință, la slujire sau începem să venim la Dumnezeu, începem noi să ne dezvinovățim. De fapt, găsim foarte multe scuze prin care noi nu suntem vinovați față de Dumnezeu. Dați-mi voie să vă dau un exemplu. Avem o seară de părtășie la biserică, e o duminică seara, suntem împreună cu frații, vom cânta în cinstea lui Dumnezeu, vom cânta, ne vom ruga, vom asculta Sfântul Cuvânt, nu vin împreună cu noi. Sunt ocupat. Am un pic de lucru și am rămas în urmă cu lucru, știi că vine, va, iarna e un pic mai greu, acum mai momentul și n-am timp. Alții vor spune, e un sezon foarte frumos, uite că a dat Dumnezeu și soare pe la noi, că numai ploaie, numai zăpadă în Canada, măcar un pic de soare. Cum poți să pierzi o vreme așa de frumoasă? Biserica o rămâne tot acolo. Dacă nu duminica, să duminica viitoare. Dar în final, auzi, vremea numai acum o avem, că nu știu ce o fi duminica viitoare. Așa că azi plecăm împreună cu familia. Ne dezvinovățim și ne găsim scuze pentru aceasta. Avem o seară de stăruință, ne întâlnim împreună să mijlocim, să stăruim ca Domnul să mai boteze cu Duhul Sfânt. Avem nevoie de putere. Se întrezăresc că vin zile grele, dragii mei, și în zilele acelea nu contează câți bani ai, ce mașină conduci, ce casă ți-ai construit, cât de sănătos ești astăzi. Singurul lucru care îți va da putere va fi dacă ai un de lemn în vasă în acele zile, dragii mei. Dacă Duhul Sfânt e prezent în viața ta și avem o seară de stăruință, hai împreună cu noi! Mi-am făcut planuri să plec în vacanță. Bă, dar au anunțat de mult că facem stăruință. Știu, dar așa s-o coincis să plec și eu în vacanță exact acum. Mergem la o evanghelizare. Uite, vineri seara s-a programat o evanghelizare. Am chemat pe cineva la mine acasă. Dar nu știai că facem evanghelizare. Știam, dar acum ce să faci? Așa ni s-o linia și nouă orarul. Acum i-am chemat să vină la mine acasă. Facem o colectă specială pentru o nevoie. Nu eu.
Eu acum sunt într-o situație foarte dificilă, nu știu cum e la voi, de la mine e foarte greu, un pic sunt în urmă cu bilurile, am intrat în credit line, nu e chiar așa de ușor, așa că să mă ierte Dumnezeu, dar acum nu pot. Să dea aia care pot, că ea tot timpul pot. Dar eu acum nu pot. Când o să pot, am să dau și eu pentru Dumnezeu. Auzi, luăm o zi de post cu biserica. Uite, o persoană bolnavă în adunare, o nevoie a bisericii. Hai să postim împreună. Toată biserica ne angrenăm în post. Eu am planificat să plec la o ieșire împreună cu familia și oricum pe mine nu mă lasă sănătatea să postez. Mi-e foarte greu. Eu n-am voie să postez. Mi se pare ciudat că atunci când ni se spune că avem colesterol și nu avem voie să mâncăm slănină, tot mâncăm slănină. O tăie mai subțire ca să nu ne facă rău, dar tot mâncăm slănină, nu ne lăsăm de ea. Dar o zi de post ni-e frică, nu cumva să ne îmbolnăvim de la o zi de post, dragii mei. Haide să cânți împreună cu noi, haide să dai un îndemn, hai să predici în această seară. N-am voce, am răgușit, mă simt obosit, mi-e greu, mă doare spatele, ne cântăm toate doinele pentecostale și găsim mii și mii de scuze. În spatele acestor scuze, noi gândim că Dumnezeu trebuie, e obligat să înțeleagă că noi oricum am făcut atâtea pentru El. Să fie bucuros Dumnezeu că te-am făcut pentru El, că azi nu vin, că azi nu pot, că azi nu-mi dau timpul să înțeleagă și Dumnezeu odată că eu chiar nu pot. Dar prea se poate că aceste dezvinovățiri ale noastre, adică excuses, exonerations, să devină pentru mine însăși învinovățiri în fața lui Dumnezeu, blame în fața Domnului, împotriva mea. Am intitulat mesajul în această seară, dezvinovățiri care învinovățesc. Dezvinovățiri care tu crezi că de fapt te scapă, care însăși te învinovățesc pe tine în fața lui Dumnezeu. Excuses that actually end up accusing you. You make excuses and those excuses actually end up accusing you as an individual. Haideți să privim la textul acesta, dragii mei, și să vedem de unde începe. Unul din cei ce ședeau la masă cu el, când, unde și cum. Ne spune în Luca 14 cu versetul 1. Într-o zi de sabat, Iisus a intrat în casa uneia dintre fruntașii fariseilor ca să prânzească. Farisei îl pândeau de aproape. Se vede că Hristos a fost invitat împreună cu ei să vină la masă. Era un obicei că atunci când era sabatul, mergeau la sinagogă, aveau timpul de închinare, după care se invitau unii pe alții și stăteau în casă să mănânce împreună. În timpul acelor părtășii, discutau între ei, discutau din Tora, din scripturile lor și aveau un timp de fellowship, de părtășie împreună. Într-o zi, Iisus este invitat să vină în casa unui fariseu și să stea la masă împreună cu el. Cum se întâmplă când chem pe cineva la masă, chem pe cineva care îți place ție, chem pe cineva de care ți-i drag, nu chem pe unul pe care nu-l poți suferi. Că și așa mi-e greu să sufăr când vine în adunare, când mă întâlnesc cu el pe stradă, când mă întâlnesc la Walmart cu el, măcar acasă când chem, să chem pe unul care mă face să mă simt bine. Unul împreună cu care eu pot să râd, pot să mă simt bucuros, asta înseamnă să am o părtășie bună. Atunci chem pe oamenii care îți plac ție și fariseii aceștia au chemat pe prietenii lor, celor care erau din cercul lor. Toți acum împreună îl pândeau pe Iisus să vadă ce o să facă. Ca să-i pună o ispită în față, invită între ei și un amărât bolnav de dropică, o stare groaznic de grea. Și îl invită și pe amărâtul ăsta să vină împreună cu ei. Nu că vreau să fie la masă cu ei, că un astfel de om era prea jos pe scala socială să îndrăznească să calce pragul casei lor. Dar pentru nevoia ispitirii l-au chemat și auziți. Și înaintea lui era un om bolnav de dropică. Nu l-a pus acolo la ultima loc, la perete, nu ca să nu vadă nimeni. L-a pus exact în fața Domnului Iisus, că erau curios să vadă, îl vindecă pe ăsta în ziua sabatului sau nu-l vindecă în ziua sabatului. Și acum Domnul apare într-o discuție cu ei. Este îngăduit să vindeci în ziua sabatului? Că de fapt aici era problema. Îi voie să faci bine? Că voi dacă aveți un copil bolnav sau unul care cade într-o groapă, nu-l scoateți, ia vostru. Păi sigur că-l scoatem, Doamne. Și atunci dacă eu fac un bine în ziua sabatului, cu ce am greșit? Dacă nu fac bine în ziua sabatului, înseamnă că n-am milă și compasiune. Aici era toată problema. Hristos vindecă pe acest om. Dar văzând cum se înghesuie ei acolo, unul mai peste altul, care să fie mai în față, le mai dă o altă lecție. De la 7 la versetul 11 le spune că atunci când vii la un ospăț, nu căuta să vii primul în față, nu căuta să ieși în relief, stai acolo undeva mai în spate, ca să te cheme mai în față gazda ta. Astăzi va da cinste și onoare. Alminter te va pune jos și te va umili în ultimul hal. Pentru că aici era problema lor, o problemă de conștiință, o problemă de cuget, o problemă de suflet infectat de firea pământească. Ba mai mult apoi să le spună, când vrei să faci o binefacere, e important să o faci cum trebuie. V-ați chemat prieteni între voi, na bravo vouă, că a doua zi de sabat, în următoarea săptămână, ăsta care l-a chemat la tine, acum moral, e obligat să te cheme și el pe tine. I-ai dat să mănânce curcan, el trebuie să-ți dea acum să mănânci steak, pentru că ți-a dat ceva mai bun. Și începe să ne întrecem
zicem între noi care e mai bun, care îl ospătează mai bine pe celălalt. Lasă că ai plătit tu, acum plătesc eu. Dai marbilul, lasă că plătesc eu, că data viitoare plătești tu. Și uite așa ne învinovățim unii pe alții ca să putem să excelăm în ceea ce înseamnă compasiunea între prieteni. Și Hristos spune, vrei să faci un bine, vrei să dai o masă? Uite cum se face o masă. Și când dai o masă, versetul 13, cheamă pe săraci, pe schilozi, pe șchiopi, pe orbi. Cea mai de jos clasă, amărâții societății. Ăștia miros greu că n-au casă unde se spele, ăștia săraci nici măcar nu văd să vină la tine acasă, au nevoie să iei tu cu mașina ta, au nevoie să ții tu de mânuță până vin în casă la tine, trebuie să-i tai tu mâncarea în farfurie, că ăștia-s bolnavi. Și acum spune Hristos, și va fi ferice de tine, pentru că ei n-au cu ce să răsplătească, dar ți se va răsplăti la învierea celor neprihăniți. Este o zi, dragii mei, când Hristos se întoarce înapoi cu răsplata. Nu uită Dumnezeu bine facerea. Nu uite Dumnezeu ce ai făcut pentru El. Contează din ce fel de inimă ai făcut bine. Că dacă ai făcut bine numai să te vadă oamenii, ți-ai pierdut răsplata. De aceea l-au adus pe amărâtul de dropică bolnav, nu ca să fie împreună cu ei, ca să îl ispitească pe Hristos. El spunea, dacă îl aduceați și pe El să mânce cu voi, nu vă temeați că aveți o răsplată la învierea morților. Alminteri, aveți o mare problemă. Și acum unul cu stupoare, și cu mare încredere, îi zice Domnul Hristos, unul din cei ce stau la masă cu el, când a auzit aceste vorbe, a zis, ferice de acela care va prânzi în împărăția lui Dumnezeu. Adică cu sarcasm, auzi Hristoase, tu spui că atunci când dăm o masă, vine numai aia. Ferice de ăștia care o să fie la masă, acolo în împărăția lui Dumnezeu. De unde o scos el expresia aceasta? Pentru că mai devreme Hristos îi învățase în capitolul 13 cu versetul 29, hai 28, va fi plânsul și scrâșnirea dinților când veți vedea pe Avram, Isaac și pe Iacov și pe toți prorocii în împărăția lui Dumnezeu. Păi noi suntem copiii lui Avram. Noi suntem din ramura lui Iuda, lui Ruben, lui Isahar. Noi suntem copiii împărăției. Noi vom fi în împărăția lui Dumnezeu. Auzi, Doamne, nu știu despre care amărâți și nemernici vorbești Tu, dar noi o să fim acolo. În împărăția lui Dumnezeu n-are cum să nu fie loc pentru noi. Și unul îi spune, ferice de ăla care o să fie în împărăția lui Dumnezeu, la masă împreună cu sfinții. Și Hristos acum îi dă o lecție. Și lecția aceasta este aplicabilă și nouă. Cei care încă nu ne-am botezat, cei care încă nu ne-am pocăit, sau cei care de 20-50 de ani suntem pe calea pocăinței și am uitat ce înseamnă slujirea în fața lui Dumnezeu. Și Iisus i-a răspuns, un om a dat o cină mare și a poftit pe mulți. Se înțelege, dragii mei, că nu este o masă prietenească. Asta nu este o întâlnire între două, trei familii. Ăsta este un om foarte bogat care dă o cină mare. Asta înseamnă o sărbătoare precum la o nuntă. Necesită foarte multă muncă și foarte multă pregătire. Și a invitat și a poftit pe foarte multe persoane să vină la cina aceasta. Cuvântul poftit, dragii mei, este cuvântul kaleo, care în Noul Testament va apărea de mai multe ori cu privire la chemarea la sfânta pocăință, dragii mei. Chemarea la aparține lui Dumnezeu. Ne spune Efeseni, capitolul 4, cu versetul 4, despre acest cuvânt folosit. Este un singur trup, un singur duh și voi ați fost chemați, poftiți la o singură nădejde a chemării voastre. Asta este mântuirea. Coloseni 3:15. Pacea lui Hristos, la care ați fost chemați, kaleo, poftiți, ca să alcătuiți un singur trup, să stăpânească inimile voastre și să fiți recunoscători. Noi am fost chemați la Dumnezeu să facem parte din familia sa, dragii mei. Și ne spune Sfânta Scriptură că acest om mare, un stăpân extrem de bogat, face o masă excepțional de mare și a poftit, a invitat mai multe persoane. Și noi am fost invitați la marea masă a stăpânului, dragii mei. Așteptăm să vină ziua când vom mânca la masa mielului. Așteptăm să vină ziua când în împărăția lui Dumnezeu vom mânca la masă cu mielul. Ni s-a făcut și nouă invitația și am fost chemați. Și acum se înțelege că oamenii aceștia au răspuns afirmativ invitației. I-au spus, da, vom veni. De ce spunem aceasta? Pentru că în Orient, și ei înțelegeau foarte bine ce le spune Hristos, noi acum doar explicăm, în Orient, când se făcea o invitație, se făcea cu mult mai mult timp înainte. Poți să vii la mine în data cu tare, luna cu tare, în ziua cu tare, fac o masă foarte mare, poți să vii? Da, am să vin.
Acum, eu așteptam o a doua confirmare. În ziua când avea să fie masă, eu trebuia să fiu pregătit. Sigur, nu era ca acum unde aveai atâta mașinărie. Oamenii începeau să pregătească de dimineața. Tăiau animale, pregăteau mâncarea, fierbeau, prăjeau. Și când toate erau pregătite, masa era pusă, era trimisă sluga să cheme acum pe invitat să vină împreună la masă. Nu mai era vorba de invitație, era doar alarma. Acum e momentul să vii să mănânci. Totul e pregătit, tu mi-ai spus da atunci, acum doar vină împreună cu mine. Ca să observați aceasta, întoarceți împreună cu mine în Cartea Estera, în capitolul 5 cu versetul 8. Spune astfel în cartea aceasta: dacă am căpătat trecere înaintea împăratului și dacă găsești cu cale împăratul să-mi îndeplinească cererea și să-mi facă dorința, să mai vină împăratul cu Haman și la ospățul pe care vi-l voi pregăti și mâine voi da răspuns împăratului după porunca lui. Observați, mâine vreau să mai dau o masă pentru voi. Veniți la masă? Estera, da, venim. Acum ne spune în Estera, capitolul 6, cu versetul 14: pe când îi vorbeau ei încă, au venit famenii împăratului și au luat îndată pe Haman la ospățul pe care îl pregătise Estera. De ce au mai venit? Doar spusese da, știa că trebuie să meargă. Era normal să se pregătească. Au venit pentru că prima oară venea confirmarea că vin la masă, după care venea anunțul: masa este gata, veniți împreună cu noi la masă. Oamenii aceștia care au fost poftiți la ospățul cel mare deja răspunseseră afirmativ. Cu mai mult timp în urmă au spus stăpânului: vom veni. Noi suntem gata și bucuroși, mulțumitori de invitația care ne-ai făcut-o. Ne onorează. Un stăpân așa de bogat să te invite nu este o ocazie foarte mică. Gândiți-vă că angajatorul dumneavoastră vă dă o masă foarte mare, un barbecue în mijlocul verii, pentru toată munca care ai făcut-o peste an, vrea să-ți dea o masă pe gratis, nu o masă oriunde. Te duce la cel mai scump restaurant din zona Kitchener-Waterloo, un restaurant care te costă undeva la 300 pe meniu. Aia da ocazie, că eu nu-mi permit să merg acolo, dar acum dacă mă pe gratis, îmi aduc toată familia împreună cu mine, laudă Domnului, asta e biruință mare. E o invitație specială, o astfel de invitație, eu nu cumva vreau să o pierd. Și omul acesta foarte bogat invită tot să vină la masă. Acum auziți, versetul 17: la ceasul cinei. Deci o trecut timpul, s-a pregătit mâncarea în timpul zilei și acum seara, când se serva cina, a trimis pe robul său să spună celor poftiți: veniți, căci iată, toate sunt gata. Oamenii aceștia erau chemați să vină direct să stea la masă. Nu i-o chemat, dragii mei, să vină să spele pe jos, să pună scaunele, să pună mesele. Noi de multe ori facem un picnic cu biserica când reușim. Și atunci cu cei care suntem împreună, m-a ajuns să car un butoi până sus, trebuie să punem o găleată, hai să punem niște scaune. O veni frații bătrâni, hai să ajutăm să meargă. Și ne angrenăm și noi să facem ceva. Aici totul era pregătit. Totul este gata. Tot ce este necesar a fost făcut. Tu doar trebuie să vii, să te așezi, să mănânci și să te simți bine. Totul este gata. Și acum observați ce se întâmplă. Versetul 18: dar toți, parcă fusese revorbiți, nu s-au vorbit între ei, dar parcă așa s-au făcut, au început să se dezvinovățească. Țineți minte acest cuvânt. Cuvântul dezvinovățească înseamnă să cer milă ca să fii scuzat. Înseamnă să te milogești ca să ți se dea drumul. Și acest cuvânt va reapărea mai târziu încă o dată. Cel dintâi i-a zis: am cumpărat un ogor și trebuie să mă duc să-l văd. Rogu-te să mă ierți, rogu-te să mă dezvinovățești. De fapt, expresia originală spune exact așa: te implor să mă ții ca nevinovat. Eu sunt nevinovat. Așa s-a aliniat. Observați ce se întâmplă în schimb. Am cumpărat un ogor. Trebuie să mă duc să-l văd. Vă întreb, era în proces să-l cumpere? L-am cumpărat deja. Nu că a pus o ofertă și dacă n-ajunge acolo pierde oferta. Era a lui, era cumpărat deja. Acum mai pun o întrebare: care om cumpără un ogor fără să-l vadă? Cine cumpără o casă fără să meargă să o inspecteze? Cine cumpără o mașină fără să facă un test drive? Era evident că aceasta nu era o scuză, era pur și simplu o idee de a scăpa de a merge la masa aceasta. Aici se observă foarte exact, mai mult, dacă e ogorul tău, nu poți să-l vezi și mâine. Ce, moare ogor dacă nu merge astăzi? Păi e a tău, l-ai cumpărat. Nu ți-l deposedează nimeni, e al tău, e pe numele tău. Mâine dimineață poți să mergi să-l vezi. Mai mult, când era masa aceasta? La momentul cinei, seara-i seară. Acum, dragii mei, noi azi avem și lumini pe stradă și de toate, dar în vremea aceea, când venea seara, era seara.
Mă, ce poți să vezi în ogorul tău, în mijlocul nopții, în mijlocul câmpului? Na, ce ogor fain am! Până unde se extinde? Până, nu știu, mâine vedem. N-ai ce vedea, că degeaba te duci noaptea să-l vezi. Era evident că aceasta nu era o dezvinovățire, era numai o scuză puierilă ca să scape, să nu meargă la masă. Te rog frumos să mă ierți, te rog să mă ții ca nevinovat, te rog să mă dezvinovățești. Adică ține cont de faptul că nu-i ca și cum am vrut eu, așa s-a întâmplat, dar îmi dau seama că așa ai făcut-o. Auzi, așa s-a întâmplat, te rog să mă ții ca nevinovat. Un altul spune în felul acesta: am cumpărat 5 perechi de boi și mă duc să-i încerc. Iartă-mă, te rog, exact aceea scuză. 5 perechi de boi, 10 boi după comentatorii biblici, undeva la 45 de hectare de pământ. Ăsta era bogat de-a dreptul. Și acum spune el: am cumpărat 10 tractoare, sunt foarte bune, dar vreau să le dau cheie, să văd, pornește, nu pornește. Dar seara, ce faci cu ele? Că oricum nu poți să arzi seara. Și dacă unde încerci, în casă, în living room, că afară degeaba mergi cu împreună cu ei, că nu vezi nici unde-i duci, unde-i tragi, ce vrei să faci cu boi? Trebuie să încerc, să văd, mai respiră, au diabet, sănătoși, bine, trebuie să verific că toate lucrurile sunt în ordine. Am 5 perechi de boi și trebuie să încerc, te rog frumos, iartă-mă. Exact aceeași expresie, ține-mă ca nevinovat, nu este vina mea, nu-i ca și cum l-am planificat, așa s-a întâmplat că tocmai azi eu trebuie să mă duc. Știi de câteva luni de zile că vine cina, vine momentul invitației, știu, dar nu-i ca și cum am vrut, i-am cumpărat, acum i-am cumpărat, dar trebuie să încerc. Dar s-a tăi iară. Dacă încerca mine, care era problema? Ce se întâmpla? Nimic. Dar eu aseara asta trebuie să încerc, așa mă mâncă pe mine la picioare. Trebuie să mă duc. Mai pare unul care se scuză. Un altul a zis: tocmai acum m-am însurat și de aceea nu pot veni. Ăsta încă avea argument biblic. Că spune în cartea Deuteronom, în capitolul 20, dragii mei, că atunci când cineva avea să se căsătorească, putea să fie scutit de la foarte multe. Versetul 4 din 20. Căci Domnul Dumnezeul vostru merge cu voi ca să bată pe vrășmașii voștri și să vă mântuiască. Mai mari voștri, mai mari oștirii să vorbească, apoi poporul să zică: cine a zidit o casă nouă și nu s-a așezat încă în ea, să plece să se întoarcă acasă, ca să nu moară în luptă și să așeze altul în ea. Cine a sădit o vie și n-a mâncat încă din ea, să plece să se întoarcă acasă, ca să nu moară în luptă și să mănânce altul din ea. Cine s-a logodit cu o femeie și n-a luat-o încă, să plece și se întoarcă acasă, ca să nu moară în luptă și să o ia altul. După care întoarceți împreună cu mine la Deuteronom 24 cu versetul 5. Când un om va fi însurat de curând, să nu se ducă la oaste și să nu se pună nicio sarcină peste el, să fie scutit din pricina familiei timp de un an și să se veselească astfel pe nevastă pe care și-a luat-o. Ăsta nici măcar nu mai spune: te rog iartă-mă, te rog dezvinovățește-mă. Nu. Auzi, m-am căsătorit și după lege îmi veselesc nevastă. De seară mergem la Dairy Queen, mâncăm înghețată, ne plimbăm pe malul mării, îi cânt serenade, nu pot să vin la cină. Dar mi se pare ciudat că era invitat de mai multă vreme. De obicei, o nuntă nu se face peste noapte. Tot la ei, nunții durau mult până se planificau. Din timp, vreme, se știa când se face nunta. Dacă aveai o astfel de invitație și ai spus da, că vei veni, nu te-ai gândit că nu face să spui nunta exact în ziua când aveai invitație să mergi la masă? Măcar să fi spus: nu mai vin. Pentru că omul acesta bogat o tăiat animale, o pregăti mâncare, o făcut cartofi pireu și acum e gata să dea masa. Ce să facă cu mâncare dacă tu nu vii? Era pregătit pentru voi, dar voi n-ați venit. Și acum se întoarce înapoi robul și spune stăpânului ce s-a întâmplat. Când s-a întors robul, a spus stăpânului său aceste lucruri. Atunci stăpânul casei s-a mâniat și a zis robului său: du-te de grabă în piețele și ulițele cetății și adu aici pe cei săraci, ciungi, orbi și schiopi. Ascultați-mă foarte bine. Oamenii aceștia au refuzat, dragii mei, pentru un motiv foarte interesant. Un comentator, Adolf Schlatter, ne spunea: fiecare și-a preferat propria avere și fericire față de ceea ce dorea să-și ofere, să-i ofere gazda. Și-a considerat participarea la masa oferită de gazdă drept o povară pe care a evitat-o. Păi să fii invitat la cel mai bun restaurant, masă pe gratis, mâncare bună, cum să refuzi așa ofertă? Păi nu face sens. Au considerat că invitația la această masă e o povară, o corvoadă și mai bine au inventat o scuză numai să scape de acolo. Dragii mei, aici trebuie să înțelegem ceva. Ei aveau mentalitatea că oricum stăpânul până la urmă invită a doua oară. Acum dacă nu a venit azi, data viitoare când faci o masă, poate o să mergem.
Problema este că stăpânul semânie și ei spuneau, oricum, fără noi nu poate face masă. Păi de-aia ne-au invitat pe noi, că noi suntem clasa societății care merităm să fim invitați împreună la masă. Noi care avem ogoare, care avem 10 boi, 5 perechi de boi, 45 de hectare, păi tu îți dai seama cine suntem noi? Noi care numai cine i-am căsătorit, noi o să vină copii, noi suntem viitorul, familia de mâine. Fără noi nu se poate. Nu te teme că stăpânul ăsta oricum o face cum o face și ne-o reinvita iară. Și spre surprinderea lor, stăpânul semânie trimite pe robul său să meargă în piețe și în ulițele cetății, în zona lor geografică, și să cheme de acolo pe săraci, pe ciungi. Ăștia sunt oameni care și-au pierdut o bucată din corp, fie cu o mână, un deget, ceva, oameni care nu aveau o bucată din corp, pe ciungi, pe orbi și pe șchiopi. Și pe toți ăștia se chem la masă. Dar, Doamne, asta e clasa cea mai de jos. Ăștia-s cei mai de nedorit oameni. Ăștia-s oamenii care nimeni nu-i caută să vină la masă. Cum să vină la masa stăpânului oamenii ăștia? Și când aud oamenii ăștia se gândesc, măi, tocmai pe ei i-au chemat? Păi, dar noi avem ogoare, avem boi, avem căsorii, avem copii, avem... Pe noi trebuia să ne cheme. Cum i-au chemat pe amărâții societății? Și, dragii mei, vreau să vă spun, Dumnezeu face o chemare. Dumnezeu întinde harul către noi și te așteaptă Dumnezeu multă vreme și te gândești că fără tine oricum nu se poate. Și dacă nu vii tu azi la biserică, să aștepte Dumnezeu că poate să aștepte El. Și dacă nu slujești tu azi, să aștepte Dumnezeu că nu cade cerul dacă nu vii tu la biserică azi. Să aștepte Dumnezeu că El poate să aștepte. Nu te poți gândi tu că fără de tine nu se poate. Că are Dumnezeu să scoate de unde nu-ți dai tu seama, dragii mei. Dumnezeu cheamă pe cine vrea la mântuire. Și pe clasa cea mai de jos îi cheamă să vină la masă. Și acum au zis ce se întâmplă. La urmă, robul a zis, stăpâne, s-a făcut cum ai poruncit. Și tot mai este loc. Și ce înseamnă asta, dragii mei? Încă mai este loc și pentru tine la crucea lui Hristos. Încă mai este loc și pentru tine în Raiul lui Dumnezeu. Dacă s-ar pocăi toți oamenii din lumea aceasta, toate miliardele care suntem în viață acum, este loc pentru fiecare la masa stăpânului. Ăsta e Dumnezeul nostru care vrea să mântuie oamenii, mărit să fie numele Domnului. Nu este niciunul care poate să spună, m-aș fi pocăit, dar nu mai era loc pentru mine. Dragul meu ascultător, oricine ai fi de oriunde ești, încă mai este loc la cruce și pentru tine această seară. Încă mai este loc în casa stăpânului, mărit să fie numele Domnului. Doamne, am chemat toți amărâții, bolnavii, nenorociții vieții. I-am chemat să vină la tine și încă mai este loc acasă. Și acum îi spune stăpânul, ieși la drumuri și la garduri. Și acum cheamă pe străinul, pe ei de acasă. Ăștia erau evreii bolnavi. Dar acum du-te afară din cetate, afară din Ierusalim. Și acolo unde vin toți nenorociții. Vin samaritenii, vin amaleciții, vin sirienii, ăia pe care nimeni nu-i vrea, care nu-s de-a noștri. Du-te afară la drumuri și la garduri și pe cei ce îi vei găsi, silește-i să intre ca să mi se umple casa. Cuvântul silește, dragii mei, nu înseamnă prin forță. Un comentator, pastor Johannes Gosner, spunea, aceasta nu înseamnă însă târăște-i de păr înăuntru, pentru că acest lucru nu se obișnuiește. La masă sau la nuntă, oamenii nu sunt bătuți, ci înseamnă caută să-i convingi, să-i îndupleci pe oameni cât poți de mult. Știți unde găsim această expresie în Sfânta Scriptură? Apostolul Pavel vorbea despre cei care sunt chemați la slujba Evangheliei, 2 Corinteni 5:20. Noi, dar, suntem trimiși împuterniciți a lui Hristos și ca și cum Dumnezeu ar îndemna prin noi, vă rugăm fierbinte în numele lui Hristos, împăcați-vă cu Dumnezeu, oameni buni. Dumnezeu prin noi vă cheamă. Mă uit la viața unui om și în duhul meu începe să se frământe lucrurile. Simt o durere profundă. Dragul meu, cu viața care o ai merge în iad. Îți pierzi mântuirea, mergi în focul iadului. Hristos te cheamă la pocăință. Lasă-mă în pace. Te rog frumos, ascultă-mă. Hristos pentru tine are un rai pregătit. Hristos te iubește. A murit pentru păcatele tale. Nu vreau să aud. Domnule, te rog, mai dăm un moment. Ascultă-mă că vreau să te chem. Asta înseamnă silește-i să intre. Înseamnă convinge-i cu orice putere să vină înăuntru la casă. Și odaia se umple. Și acum vine concluzia Domnului Hristos. Căci vă spun că nici unul din cei poftiți nu va gusta din cina mea. Aici nu e vorba despre un stăpân, dragii mei. Aici e vorba despre Dumnezeu. Hristos se personifică aici. Oameni buni,
nici unul din cei poftiți nu vor veni să mânce la cina mea. Și aici apare momentul crucial. Cum adică noi? Noi suntem fiii lui Avraam. Noi suntem mântuiții poporului Israel. Noi suntem cunoscători ai legii. Cum adică noi să nu stăm la cina ta? Mai devreme spunea Hristos, versetul 25. Hai să luăm din 24 din capitolul 13. Nevoiți-vă să intrați pe ușa cea strâmtă, căci vă spun că mulți vor căuta să intre și nu vor putea. Câți? Mulți. Mulți vor căuta și nu vor putea. Odată ce stăpânul casei se va scula și va încuia ușa și voi veți fi afară și veți începe să bateți la ușă și veți zice: Doamne, Doamne, deschide-ne! Drept răspuns el va zice: nu știu de unde sunteți. Atunci veți începe să ziceți: noi am mâncat și am băut în fața ta și în ulițele noastre ai învățat pe norod. Și el va răspunde: vă spun că nu știu de unde sunteți, depărtați-vă de la mine, voi toți lucrătorii fără de legii. Va fi plânsul și scrâșnirea dinților când veți vedea pe Avram, pe Isaac, pe Iacov, pe toți prorocii în împărăția lui Dumnezeu, iar pe voi scoși afară. Vor veni de la răsărit și de la apus, de la miază noapte și de la miază zi și vor ședea la masă în împărăția lui Dumnezeu. Și iată că sunt unii din cei de pe urmă care vor fi cei din tâi și sunt unii cei din tâi care vor fi cei de pe urmă. Dragii mei, ascultați-mă foarte bine. De 30 de ani, 40 de ani, stai în adunare, vii la biserică și te cheamă Dumnezeu să vii la cină. Totul este pregătit. Nu te-a chemat Dumnezeu să-ți câștigi mântuirea că n-ai cum. Nu te-a chemat Dumnezeu să faci poverea, nevoi. Nu ți-am cerut nici mătănii, nici 10 Tatăl nostru, nici îngerașul, nici născătoarea, nici închinări la Maria, nici icoane, nici să dai bani. Nu ți-am cerut nimic decât să vii la masă. Masa este pregătită și am pentru voi un ospăț deosebit de bun. Bucate din cer, cuvinte de la Duhul Sfânt, care vreau să vi le dau, să vă întăresc, să vă zidesc, să fiți tari afară când ieșiți. Veniți la masă și noi spunem: n-am timp. Scuze puierile, Doamne, dar nu vezi că e vreme bună afară? Acum, din toate duminicile anului, dacă una pierd și eu, cu ce te încurcă pe tine, Doamne? Vezi că atât de mult mă anevoiesc, încerc să lucrez, trebuie să... Mai am câteva ore să termin și dacă mai pun câteva ore, o să termin. Dar mâine nu poți termina? E drept că și mâine aș putea, dar de ce să împing? Hai să termin astăzi. Și dacă nu vin marțea asta, las cum mai fi și alte marți, o mai fi și alte joi, o mai fi și alte zile. Veniți la masă. Totul este pregătit. Dar ei parcă s-au vorbit între ei și s-au dezvinovățit. Te rog frumos să mă ții ca nevinovat. Doamne, Tu mă cunoști, Tu-mi știi inima, că arde inima de dor să vin la părtășie. Vai, fratică, de-abia aștept să fiu împreună cu frații. Nu mai pot. Dar astăzi nu reușesc. Astăzi nu pot. Așa ne dezvinovățim și mai spunem Domnului: ține-ne ca nevinovat. Doamne, nu cumva se super pe noi, că Tu ne înțelegi, știi cât am făcut noi pentru Tine. Noi am postit, ne-am rugat, am fost, tot ne-am înnostru la biserică, așa că ține-ne drept nevinovați. Și Domnul ne cheamă la cină. În fiecare lună ne cheamă Dumnezeu să venim la cina Domnului, să stăm la masă cu Domnul. Și are Dumnezeu să ne împărtășească lucrări de har. În anul acesta avem o mărturie care din biserica asta au venit. Cineva la cina Domnului a fost vindecat de Dumnezeu. O venit la biserică, o căutat fața Domnului și în timpul cinei Domnului, Domnul a vindecat o durere de un nerv care era de multă vreme. Din seara aceea a fost vindecată. Ăsta e Dumnezeu care lucrează, dragii mei. Și te chem la cina Domnului să vii să părtășești cu Stăpânul, să te vindece Domnul, să te întărească Dumnezeu, să-ți dea putere, să-ți vorbească inimii tale. Veniți la cină. Nu luna asta. Sunt certat, n-am avut timp să mă împac, știi, încă nu m-am vindecat, încă sunt răscolit, las că vine luna viitoare. Și tot ne schivăm scuze puierile, dezvinovățiri, dragii mei, care ajung să ne învinovățească pe noi. Că oricum Dumnezeu mai bun ca noi nu are. Te chem să slujești, te rog frumos vino, uite nevoie de tine în seara asta, hai să dai un îndemn, hai să cânți o cântare, hai să predici, hai să ținem o zi post, avem nevoie de biserică. Nu azi, eu nu pot, eu nu sunt liber, nu mă simt bine și găsim o mie una scuze, scuze care n-au niciun folos. Că dacă aveai un appointment, lăsai lucru și plecai la appointment, că asta e, că appointment e appointment. Dar biserica? A, biserica, biserica, acum cine nu poate să pierde la biserica? Dacă era un meci de fotbal, mă, lăsam lucru că era un meci de fotbal, e finala, trebuie să mă duc. Dacă e vorba de biserică, las că biserica vine și duminica viitoare. Dragii mei, scuze puierile, dezvinovățiri care ajung să ne învinovățească pe noi și ne cheamă Stăpânul, veniți la cină. Și noi spunem, stați că mai este timp și oricum fără noi Dumnezeu nu pleacă. Când a venit Hristos,
nu se duce înapoi în rai până nu împachetezi și o papucie ca să vin împreună cu el. Că nu se poate fără mine. Aici s-a putut fără el. Aici se poate fără pocăință, aici se poate fără batic, aici se poate fără post, aici se poate fără rugăciune, aici se poate fără pocăință, aici se poate fără multe. Dacă n-a venit Hristos, oare n-a spune Domnul, se poate și fără tine? Se poate și fără tine, că dacă nu vrei pe Domnul, Dumnezeu nu te forțează. Veniți la cină. Și cei care erau invitați n-au vrut să vină. Și a scos Dumnezeu de la răspântile drumului pe cei mai nenorociți și i-a adus în familie. Uitați-vă între voi, spune Apostolul Pavel, între voi nu sunt mulți bogați, nu sunt mulți neam aleși, nu sunt mulți educați, dar ăștia sunt rodul suferințelor Domnului Iisus Hristos. Oameni care au fost în beție, care au fost în curvie, care au fost căzuți, care au fost bătăuși, care au fost răpăreți, care au fost nenorociți, criminali. Dumnezeu i-a mântuit și i-a adus la biserică, dragii mei, că Dumnezeu nu se uită la fața omului. În sângele lui Iisus Hristos este putere să se ierte orice păcătos, mărit să fie în numele Domnului. Și a făcut Dumnezeu o biserică, de la miază zi, de la miază noapte, de la apus și la răsărit, de la în toate părțile lumii, Dumnezeu și-a mântuit oameni și își pregătește cina, dragii mei, și vine o zi a cinei, vine o zi când împărăția lui Dumnezeu se va serva și acolo se va fi la părtășie, la sărbătoare, la bucurie, se striga în ceruri, scrie, ferice de cei chemați la ospății nunții mielului, apoi mi-a zis, acestea sunt adevăratele cuvinte ale lui Dumnezeu. Dragii mei, nu știu la ce masă v-a chemat angajatorul dumneavoastră, nu știu ce prieteni v-a chemat la masă, dar nicio masă nu se compară ca masa la nunta mielului. Nicio mâncare pe acest pământ nu se compară cu ce ne-a pregătit Iisus Hristos în ceruri. Eu îmi doresc din toată inima, acolo vreau să ajung. La masa lui Hristos vreau să fiu împreună cu El. Nu ți-i dor de Iisus Hristos, dragul meu? În această seară te cheamă Stăpânul să vii la cină. Te cheamă Iisus Hristos, întoarce-te la mine. Vino împreună cu mine în părtășie. Intră în bucuria Stăpânului tău. Nu te mai eschiva, că ai boi, că ai ogoare, că ai familie, că ai copii, toți avem. Și ne cheamă Dumnezeu să trăim pentru perspectiva eternității. Spunea Apostolul Pavel, ce vreau să vă spun, fraților, de acum vremea s-a scurtat. Timpul este mai aproape decât credem noi. Spun acestea pentru că cei ce au neveste să fie ca și cum n-ar avea. Asta nu înseamnă să te lași de familia ta. Nu înseamnă să te lepezi de soția ta. Asta înseamnă să-ți folosești familia în perspectiva lui Dumnezeu. Ziceam de multe ori, dragii mei, gândiți-vă la oamenii aceștia doi care erau în Corint, Priscila și Aquila. Oamenii aceștia, o familie care s-au dedicat lui Dumnezeu. Eu nu știu în câte vacanțe au fost oamenii ăștia. Nu știu dacă au văzut Coloseumul. Nu știu dacă s-au plimbat din coace încolo prin Spania. Dar oamenii ăștia și-au pus viața în joc pentru Evanghelie. Dar Aquila, numai ce s-a construit o casă, dar chiar acum era nevoie. Lasă că Pavel o să mai vină la voi. Nu te ieși tu acum relief, stai cu minte, stai deoparte, nu te băga în foc cu bătăi, lasă că vine altă zi. Omul ăsta o știu că pentru el mai important e să trăiască pentru Hristos și de moare decât să trăiască pentru el și să piardă viața veșnică. Și te întreb de când te-ai căsătorit, dragul meu ascultător, de 10, 20, 30, 50 de ani, ce ai făcut pentru Hristos în familia ta? Pentru ce o slujit familia ta lui Dumnezeu? Tu ca mântuit, ce ai făcut pentru Domnul? Ce ți-ai dedicat pentru Dumnezeu? Asta nu-i pentru mântuire, dragii mei. Ești chemat să vii la cina Stăpânului, împărtășia Stăpânului. Ce ai făcut pentru Dumnezeu? Se întoarce Hristos. E așa de aproape revenirea Domnului, dragii mei. E așa de aproape revenirea Domnului Iisus Hristos. Ca biserică am început să slăbim și nu mai credem acest adevăr. Îl mărturisim de pe buze, Maranata, Domnul vine, dar nu-L credem, că dacă am crede cu adevărat că vine Iisus Hristos, dragii mei, mă întreb ce-am face. Când se anunță că o lua foc o pădure și vine focul înspre noi, se dă ordin de evacuare, vă întreb care mai stă să-și numere câte găini are acasă, câți copaci mai are, câte geamuri și-au pus termopane, își împachetează familia și o ia la fugă. Pleacă pentru că trebuie să plece. Dacă am crede cu adevărat că trebuie să plecăm, că e Hristos aproape, dragii mei, vai ce diferit am trăit viața, vai ce înfocați am fi pentru Hristos, n-am mai putea să tacem, am strigat, vine Domnul, dragii mei! Dar am devenit apatici, stăm așa de liniștiți, de calmi, am un ogor să aștepte Dumnezeu, am 5 perechi de boi, ce să fac? Acum m-am băgat și un business, las că după ce o să am bani, vin și eu la biserică, acum m-am căsătorit, am și nevoie de timp, de relaxare, de alte lucruri și când a fi timp, mă întorc la Domnul. Veniți la cină, spunea Stăpânul, pentru că dacă nu vii tu la cină, are Dumnezeu de unde să scoate oameni la cină. Și în această seară, de ce să pierdem noi șansa aceasta?
Vă spun că în ziua când se va scula stăpânul, spunea Hristos, va închide ușa după el și vor striga atunci, Doamne, dar nu ne cunoști? Nu vă cunosc. Dar auzi, Doamne, în biserica noastră s-a predicat, eram acolo pe bancă, atâtea seminare, predici frumoase, Duhul Sfânt, vorbim în limbi, har, părtășie, vindecări, prorocii, nu eram acolo, Doamne. Știi, la masa aia care s-a făcut în biserica din Kitchener, eram prezenți, pe scaunul la galben, portocaliu care a fost afară, însă și noi, am mâncat. S-au mâncat sarmale, Doamne, spun și ce am mâncat meniu. Eram acolo, Doamne. Cântarea aia, s-a cântat grupul cu tare, predicatorul cu tare, păstorul cu tare, a fost la noi în biserică, am fost acolo, Doamne. Plecați de la mine că nu vă cunosc, voi care lucrați, fără de lege. Și asta este problema, dragii mei, fără de lege înseamnă o încălcare voită a voii lui Dumnezeu. Ne-a mântuit stăpânul să avem părtășie împreună cu el. Ne-a mântuit Hristos să ne bucurăm de părtășia binecuvântată a lui Dumnezeu. Ne-a mântuit Domnul să simțim prezența Duhului Sfânt în viața noastră. Dragii mei, vorbea Duhul Sfânt cu ceva timp în urmă, că va trebui accentuat tot mai mult o modalitate de învățătură. Zicea Domnul, era o mai multă, o largă gamă și te-ai oprit pe un loc și acolo trebuia insistent să tot apeși. Și ziceai, de ce, Doamne? Și spunea Domnul, trebuie să apeși pentru că ăsta e mesajul care e necesar. Și îl simt în inimă, dragii mei, că mesajul care îi spune Domnul, îi trebuie să vă nașteți din nou, că dacă nu avem această înnoire făcută pe dinăuntru, dragii mei, pocăința devine o corvoadă mizerabilă, ne este greu, ne este așa de insuportabil, atâtea reguli, atâtea restricții, de aceea nu ne place. Când Hristos ne înnoiește, primim bucuria mântuirii, se revarsă Duhul Sfânt în viața noastră, părtășia cu biserica devine o bucurie care nu mai poți decât să aștepți să vii din nou la biserică. Doamne, în această seară, sfințește-ți poporul tău, Doamne, cercetează-ți biserica. Biserica aceasta s-a predicat cuvântul de atâtea ori în adunare. Duhul Sfânt e prezent, cercetează inimi. Duminica trecută când se făcea strigare, veniți în față. Mulți a doua zi au sunat. Eu eram persoana, dar mi-a fost rușine. De ce ne rușine, dragii mei? De ce ne rușine? Că de păcat ne rușine, de lume ne rușinăm, de atâtea lucruri le facem, dar de Dumnezeu ne rușine. Veniți la cină în această seară. Vă cheamă stăpânul la părtășie. Veniți la masa împăratului. O, Doamne, sfințește-ți poporul. Că dacă noi stăm nepăsători, are Dumnezeu de unde să mai scoată oameni. Și să nu ne frapăm când vor intra pe ușa bisericii oameni care noi ne-am gândit că intră. Ăștia nu-s români, ăștia nu-s ca noi, ăștia nu vorbesc, nu mănâncă sarmale ca noi, nu cântă la acordeon, ăștia nu-s de-a noștri. Ba, Dumnezeu pe șchiop, pe or, pe ciunci, pe toți îi cheamă la mântuire. Veniți la masa stăpânului meu. Încă mai este loc la cruce, Doamne, încă mai este loc în odaie de nuntă. Ce să facem? Ieși și mai cheamă, siliții, și noi vă rugăm fierbinte în această seară, dragii mei. Împăcați-vă cu Dumnezeu, împăcați-vă cu Dumnezeu, nu amânați. Într-un moment se poate întâmpla că ți se curmă viața și atunci ai vrea mai un minut ca să-ți poți face mărturisirea. Avea mai un moment numai să spui ce te apasă pe inimă și s-ar putea să fie prea târziu. Mă gândesc la acest bărbat în această seară, să vii la adunare, să se facă rău deodată, să pleci cu ambulanța de aici. Gândiți-vă, dragii mei, cât de repede se schimbă lucrurile. De ce să aștepți până e prea târziu? Te cheamă Dumnezeu să te împaci cu El în această seară. Veniți la masă, veniți la cină, vă cheamă Domnul. Lăsați scuzele puierile, lăsați dezvinovățirea, că noi avem mult de lucru, că noi avem mult de făcut. Dragii mei, ne cheamă Dumnezeu să trăim împreună cu El. Că dacă nu se va întoarce stăpânul cu sau fără acordul nostru, contează unde suntem așezați în momentul acela. Vă spun că nici unul din cei care sunt chemați nu vor gusta din cina mea. Cei poftiți, e cuvântul kaleo, chemați. Biserica, eclesia în grecește, este cei chemați afară din lume pentru Dumnezeu. Ăștia suntem noi. Nici unul din cei chemați nu vor gusta din cina mea. Dacă nu ne pocăim din toată inima, dacă nu ne întoarcem la Dumnezeu, dacă nu dovedește viața noastră că este totalitatea lui Dumnezeu, dragii mei, nici unul din cei chemați nu vor mânca din cina mea. În această seară îmi doresc din toată inima, noi toți să ne încadrăm între cei chemați. Mai mult, noi toți să ne încadrăm între cei care suntem doar chemați, cei care suntem aleși, dragii mei, și mai mult, cei care suntem credincioși. Spune Apocalipsa 17 cu 14, ei se vor război cu mielul, dar mielul îi va birui, pentru că el este Domnul domnilor și Împăratul împăraților. Și cei chemați, aleși și credincioși care sunt cu el, de asemenea, îi vor birui. Cei care suntem cu adevărat chemați, aleși și credincioși. Fii credincios până la moarte și îți voi da cununa vieții.
Pocăiește, dar, și întoarce-te la mine, ca să nu cazi în har. Ne avertizează Dumnezeu, ne cheamă Domnul. Îmi doresc din toată inima Dumnezeu să sfințească inimile noastre. Mă uitam la acest tânăr, fratele Andrei Burcă, un băiat care, cei care îl cunoaște mai aproape, un băiat tare scump. Citește mult din Biblie, iubește pe Domnul, vă spun sincer că dacă ar fi Domnul să-l cheme acasă, băiatul acesta e pregătit să întâlnească pe Domnul. Cei care cunoaștem bine umblarea, e un băiat care îl onorează pe Dumnezeu. Dar eu mă întreb dacă eram eu în locul lui, sau dumneavoastră, oare cât de pregătiți eram să-i ghidem ochii în momentul acesta? Cât de pregătiți am fi să ne se curne viața acum, dragii mei? Oare ce am mai avea noi de îndreptat în fața lui Dumnezeu și încă stăm așteptând să ne mai înghiontească, frate păstor, până la urmă o să-i spun și eu ceva? Dragii mei, hai să nu ne jucăm cu pocăința, să nu ne jucăm cu Dumnezeu. Se întoarce Stăpânul și pentru ziua aia trebuie să fim gata. Doamne, ajută-ne la aceasta. Amin.